Oamenii astăzi se cam joacă de Dumnezeu. Da. Și Dumnezeu își are căile Lui, cum a avut și calea Exact. pentru mine. Da. Și atunci ăla a fost un moment în care mi-am dat seama că oricât ai fi de bun, dacă nu ai pe Dumnezeu, e pa. Da. Și atunci m-am uitat la Denisa și am spus, draga mea, simt ceva ce nu pot să-ți explic. Dar un lucru e clar, simt nevoia de a mă ruga mult, simt nevoia de a sta în rugăciune, să stau de vorbă cu Dumnezeu, simt nevoia de a ieși din casă, să stau singur cu Dumnezeu. Ea se uită la mine și nu înțelegea neapărat ce mi se întâmplă, Da. pentru că cumva ea n-avea o problemă cu Dumnezeu, dar nu înțelegea transformarea asta mea bruscă, știi, decizia asta mea bruscă. Și exact asta am și făcut. M-am suit în mașină, m-am dus rapid în oraș și mi-am luat o Biblie mare, cu scris mare, ca să încep să citesc. Și uite, așa a început relația mea cu Dumnezeu.